Nu știu. Dar voi vă mărturisi ce s-a întâmplat în mintea mea. De ce David și nu eu? Cum adică? Iată ce s-a putut face prin el. Să nu se poată face și prin mine? Iată unul care pe de departe pare mai presus de mine. Eu să mă las mai prejos? Ambiția și are rolul ei. Cu siguranță este sfințită de Duhul Sfânt. A doua sesiune am intitulat-o Șansa lui David. Și este o întrebare foarte importantă pe care vreau să o analizăm din toate părțile. De ce David și nu altcineva? De ce David și nu Sergiu? De ce David și nu Ștefan? De ce David și nu Cornel? De ce David și nu eu? De ce David și nu fiecare dintre noi? Sunteți ambițioși de felul vostru? Ar fi bine să fiți. Șansa lui David a fost unică. Descurajant. El a fost făcut dintr-un aluat special. Bagajul genetic contează. Nu contează? Contează. Asta a fost șansa lui. Când Dumnezeu l-a creat pe David, pentru că dorea ca prin el să inunde tot pământul de lumină, a spus, pe el îl voi face dintr-un aluat special. Nu voi pune așa multă încăpățânare, teamă, slăbiciune. Lui va fi ușor să mă iubească și să mă slujească. S-a născut într-un context special al istoriei. Nu poți să fii un izbăvitor dacă nu este nevoie de izbăvire. Nu poți să marchezi istoria decât dacă ești într-un moment de criză. El s-a născut într-un moment de criză. Nimeni n-a reușit să împlinească promisiunea lui Dumnezeu până atunci. Și a împlinit-o el. A fost șansa lui. Asta este. Resemnează-te. A avut parte de o alegere și o chemare specială din partea lui Dumnezeu. Tu tot ne spui de David, dar Dumnezeu l-a chemat pe David și l-a uns cu un de lemn. Cine te-a chemat pe tine? Apropo, nu am văzut să fi fost uns vreodată cu un de lemnul sfânt. Dumnezeu în suveranitatea lui, ne spune Pavel în Roman, capitolul 9, alege pe unii să fie vase de cinste. Știm despre cine este vorba, David. Și pe alții, vase amărâte de ocară. Știm despre cine este vorba, noi. Dumnezeu e suveran. Poți să-i spui de ce? Așa a dorit El să lucreze. El poate să aleagă pe cine vrea și să împietrească pe cine vrea. Și l-a ales pe David, Smerește-te. David a ocupat funcția de împărat și de aceea a putut avea o influență așa de mare în Israel. Păi atunci când Dumnezeu te înalță deasupra unui întregul popor, normal că devii un reper, dar pe mine în cămeruță, cine să mă vadă? Familia mea și atât. A avut o funcție. Funcția este cheia impactului său asupra omenirii. Și nu în ultimul rând, de ce să nu recunoaștem marea șansă a lui David? Biografia sa a fost inclusă în Sfintele Scripturi. Dacă m-aș fi născut și eu pe vremea lui și aș fi avut șansa ca biografia mea să fie inclusă în Sfintele Scripturi, păi e normal ca sute și mii de oameni și milioane de oameni să se întrebe cine a fost David, cum s-a luptat cu Goliat, cum a învins leul, cum a învins ursul. Asta a fost marea șansă a lui David. Păcatul nostru este că ne-am născut după ce s-a încheiat scrierea Sfintei Scripturi. Dacă ne-am fi născut mai înainte, cu siguranță că și, nu știu cu siguranță, dar am fi avut o șansă. Sergiu, născut în Suceava, viteaza lui David, lângă Fălticeni. Dar, din păcate, Sergiu s-a născut în secolul 20 și a ratat această șansă. Așa să fie. Căci Domnul l-a ales. Nu mă duci așa ușor. Cu toate că ai adus o mulțime de argumente să mă convingi că eu în veci și pururi nu pot să am șansa lui David, am măcar un contraargument. Cunosc pe cineva căruia i s-a oferit o șansă similară. După ce Dumnezeu îl pedepsește pe Solomon și dezbină împărăția, îl cheamă pe Ieroboam
și spune, pe tine, când Ieroboam era tiner, te voi lua și vei domni peste tot ce îți va dori sufletul și vei fi împăratul lui Israel, dacă vei asculta de tot ce îți voi porunci, dacă vei umbla în căile mele și dacă vei face ce este drept înaintea mea, păzind legile mele și poruncile mele, cum a făcut robul meu David, voi fi cu tine și îți voi zidi o casă trainică, așa cum am zidit lui David. Dumnezeu se înfățișează înaintea lui Ieroboam într-o zi banală când mergea pe câmp, prin profetul său. Și Dumnezeu îi pune pe tavă, îi pune în palme lui Ieroboam, o șansă. Dumnezeu îl trezește din somn și îi zice, îți dau șansa lui David. Și deodată Ieroboam se trezește cu această povară imensă în mâini. Deci măcar cineva a avut șansa lui David. Dar Ieroboam era tot în vechime, Scriptura încă nu fusese scrisă. De aceea a avut și el o șansă similară cu a lui David. Dacă el ar fi trăit ca David, s-ar fi consemnat despre el în Scriptură și așa mai departe. Căci Domnul l-a ales. Și totuși, nu doar Ieroboam a avut șansa lui David. Măcar toți împărații din Iuda, urmașii fizici, biologici a lui David, au avut șansa lui. Am observat în 1 și 2 împărați că atunci când Dumnezeu analizează fiecare împărat din Iuda, el spune, a fost sau n-a fost ca David? Și putem concluziona. Nostalgia lui Dumnezeu după David, atunci când privește la împărații lui Iuda, ilustrează așteptarea sa ca și ceilalți împărați să fie ca David. Deci se pare că cel puțin împărații lui Iuda aveau șansa lui David. Nu e suficient, dar tot e mai bine. Măcar Ieroboam, măcar împărații. Dar, mai mult de atât, îndrăznim să mergem mai departe? Ne oprim puțin și punem o întrebare. Cum a fost posibil ca Dumnezeu să binecuvinteze un întreg pământ și o întreagă istorie din pricina unui singur om? Cum a fost posibil? Am o întrebare. Ce legătură are un păcătos și necredincios ca Abiam, care trăiește neascultarea de Dumnezeu, și un David care a trăit cu 100 de ani înainte? Ce legătură este între un Ierusalim necredincios de pe timpul lui Ezechia și un David care a trăit cu 300 de ani înainte? De ce, după 300 de ani, Dumnezeu nu-și revarsă judecata spre Ierusalim, ci spune, din pricina lui David, eu voi cruța Ierusalimul? Este ca și cum aș fi un profesor și aș avea un elev care n-ar învăța nimic, care pe teza la matematică mi-ar scrie poezii în care mă ironizează, bineînțeles pe mine profesorul. Eu primesc lucrarea și îi spun, îți spun 5. De ce? Din pricina bunicului tău, Ghica Voievod. Vi se pare drept? Vi se pare onest? Dacă el nu a învățat, dacă el a scris așa de rău în teză, să-i se pună 1, nu, 2. Să pice examenul. Ce legătoare are bunicul lui cu acest suflet? Cum funcționează Dumnezeu? Întreba cineva. Cum decide El să binecuvinteze pământul? Pare să nu fie drept. Și totuși El o face. Vom observa că acest principiu al binecuvântării printr-un singur om, printr-un singur vas, printr-un singur mijlocitor, nu se aplică doar la David. Mi-aduce aminte de Avram. Avram se târguiește cu Dumnezeu. Dumnezeu, după ce îl vizitează pe Avram, îi spune, vorbește cu sine și spune, eu vreau să nimicesc Sodoma și Gomora, paharul nelegiurilor lor a ajuns până în vârf, dar să ascund eu acest lucru prietenului meu, Avram? Și Dumnezeu întreagăt, când se încălța la șireturi și ieșea din casa lui Avram,
Îi spune așa întreagăt, mă duc să nimicesc Sodoma și Gomora. Cum continuă textul? Dar Avram a stat înaintea Domnului. Dumnezeu vrea să iasă, Avram stătea în ușă. Dumnezeu vrea să iasă partea stângă, Avram se punea partea stângă. Avram nu-i dădea voie lui Dumnezeu să iasă din casa lui. Și spune, stai puțin, ce s-a întâmplat? Totuși, în acea cetate, dacă ar fi 50 de oameni drepți, cum să nimicești tu pe cel drept și pe cel nedrept? Ca și cum Avram nu se putea gândi că Dumnezeu îi poate lua pe cei drepți și scoate afară din cetate. Dar era un joc de cuvinte. Trebuia cumva să-l înghesuie pe Dumnezeu, să-l prindă la colț, să-l prindă la cotitură. Dacă vei găsi tu 50 de oameni drepți în acea cetate, nu o vei cruța? Dumnezeu zice, da, o voi cruța. Și Avram zice, am fost cam generos, 50 nu se găsesc în Sodoma, nu se găsesc în Iași 50 de oameni drepți, nu. Coborâm. 40. O voi cruța pentru 40. 30, 20. Avram cu nerușinare trage de preț în fața afaceristului istoriei. Și afaceristul istoriei se lasă păcălit de Avram și coboară prețul. Și Avram, care încă nu cunoștea pe deplin inima plină de îndurarea lui Dumnezeu, spune, să nu te mâni pe robul tău, doar o singură dată și nu mai spun, nu mai negociez, promit, ultima negociere. Dacă se vor găsi doar 10 oameni drepți, și el probabil a numărat familia lui Lot, fetele, măcar 10 trebuie să fie soții lor, dacă se vor găsi 10 oameni drepți, vei cruța tu cetatea aceasta? Da. Observați, Dumnezeu este gata să cruțe o cetate întreagă, plină de fără de legi de neimaginat, din pricina a 10 oameni drepți și din pricina unui om mijlocitor pe nume Avram, care nu-i dă voie lui Dumnezeu să plece din casa lui. Și acum am o întrebare. Dacă Avram mai trăgea de preț, ce se întâmpla? În cetate era un singur om neprihănit, pe nume Lot, pe care Dumnezeu îl izbăvește din pricina lui Avram. Dacă Avram ar fi tras de preț și ar fi zis, Doamne, sunt nerușinat, să fiu nerușinat până la capăt. Dacă un singur om se găsește în acea cetate, cruță cetatea aceasta, ce credeți că i-ar fi răspuns Domnul? O voi cruța. Dar Avram se oprește la cifra 10. O repet încă o dată. Dacă Avram negocia până la 1, Dumnezeu ar fi cruțat o cetate cu 10.000 de locuitori. Un singur cuvânt din partea lui Avram ar fi putut schimba destinul unei cetăți. Vi se pare incredibil? Dar Avram s-a oprit. Și Dumnezeu n-a cruțat-o. Și ar fi cruțat-o. Destinul unei cetăți, hotărât nu de Dumnezeu, ci de abilitățile de negociere ale unui boț de țărână. Când poporul Israel își face vițelul de aur, nu trecuseră decât mai puțin de câteva săptămâni de când Dumnezeu le vorbise. Pentru prima oară niște oameni au auzit glasul lui Dumnezeu din cer și le vorbise pe limbajul lor, în urechile lor. Și primul lucru pe care Dumnezeu le-a spus, eu sunt Domnul Dumnezeul tău care te-am scos din țara Egiptului, să nu îți faci chip cioplit în mijlocul tunetelor, în mijlocul fulgerilor. Și nu trăi decât câteva săptămâni și poporul face un vițel de aur. Și atunci Dumnezeu se apropie de Moise și spune, lasă-mă să nimicesc poporul acesta. Și Moise începe să negocieze cu Dumnezeu.
ca Avram de altă dată. Dar știți cât au durat negocierile dintre Moise și Dumnezeu pentru cruțarea poporului? 40 de zile și 40 de nopți. Moise nu mănâncă, Moise nu bea, Moise nu doarme, ci continuu negociază cu Dumnezeu. Și negociază până la capăt, ajungând înaintea lui Dumnezeu și spunându-i: mai bine șterge-mă pe mine din cartea vieții, dar nu nimici acest popor. Și când Moise aduce acest argument, când Moise negociază până la capăt și nu se lasă bătut, cum s-a lăsat într-un fel bătut Avram pe ultima 100 de metri, dar Moise era într-o fază superioară a revelației, Moise negociază până la capăt și se pune pe sine prețul vieții sale. Dumnezeu se oprește și spune: Moise, m-ai convins. În ciuda tragediei din acest popor, îl voi cruța, îl voi ierta din pricina ta. Cum funcționează Dumnezeu? Suntem în Cartea 1 Împărați și am fost fascinați să descoperim că Ilie este un nou Moise. Și după ce Ilie este dezamăgit de popor, după toată lucrarea lui de 3 ani și jumătate, poporul rămâne în frunte cu Ahab în moarte și în pietrire. Ilie este dezamăgit, este disperat și zice lui Dumnezeu: Doamne, ia-mi viața, nu sunt mai bun decât părinții mei, sunt inutil în planurile tale, nu mai pot face nimic, am făcut tot ce am putut și nu s-a schimbat nimic, Doamne, ia-mi viața. Și în acel context Dumnezeu îi zice: ok, dacă vrei să vii acasă, te iau acasă, dar înainte să te iau îți spun un singur lucru: dacă tu pleci, mânia mea va pârjoli tot poporul. Tu te vezi inutil în planul meu, dar tu ești pricina pentru care amân judecata și mai ofer har unui popor întreg. Din pricina ta, Ilie. Ilie, când înțelege acest adevăr, se îmbărbătează și rămâne în tiparul mijlocirii până în ultima clipă a vieții lui. Și nu în ultimul rând, ajungem la David. După 1000 de ani de ruină de istorie, din pricina unui singur om, Dumnezeu își aduce aminte de promisiunea pe care a făcut-o lui Avram și îl face pe Israel moștenitor al țării promise. De ce? Datorită unui singur om, Dumnezeu poate binecuvânta o întreagă cetate, o întreagă țară, un întreg pământ și o întreagă istorie. De ce? Doamne, cum funcționezi Tu? Acest adevăr este înălțat și de profeții Domnului. Înainte de ducerea lui Israel în robia babiloniană, când judecata prin oștile lui Nebucanețar se apropia de Ierusalim, când nu mai era nicio speranță, Dumnezeu care este un Dumnezeu al îndurărilor, în primul rând, și nu al nimicirii, Dumnezeu care se zbătea în sine și se gândea: Ierusalime, cum să te dau, cum să te nimicesc, cum să te vând? Domnul mai are o ultimă speranță și strigă cu disperare: cutreierați ulițele Ierusalimului, uitați-vă, întrebați și căutați în piețe dacă se găsește un om, dacă este vreo unul care să înfăptuiască ce este drept, care să se țină de adevăr, și voi ierta Ierusalimul. Dumnezeu revine la același tipar: dați-mi un om. El continuă căutarea sa și prin profetul Ezechiel. Și când judecata stă la ușă, Domnul își destăinuie. Profetul vede cum judecata bate la porțile Ierusalimului, privește spre Dumnezeu și îl întreabă: Doamne, judecata stă să vină, ce faci Tu în aceste clipe? Ezechiel, dragul meu Ezechiel, vrei să știi ce fac în aceste clipe? Caut printre ei un om care să înalțe un zid și să stea în mijlocul spărturii înaintea mea pentru țară, ca să o nimicesc, ca să nu o nimicesc. Dar, și apoi cu o tristețe de moarte, îi spune: nu găsesc niciunul. Din pricina lui David. Cum a fost posibil?
cum a fost posibil. Până aici ne-a ajutat Dumnezeu. Am ajuns la prima pauză. Vom avea 20 de minute de pauză și semnalul reîntoarcerii va fi cântarea Angelica Shechinei. Dar îl rog pe Ștefan să introducă pauza și dacă mai sunt alte anunțuri.